Bună dimineața, YouTube! Astăzi este 24 septembrie, suntem la 5 zile de Valachia. Ai, cum arată fața. Parcă de la o zi la alta se trage tot mai tare. Astăzi este puțin cam frig afară, mai frig ca de obicei. De aceea mă gândesc și cu căciula pusă pe cap. Nu vreau să mă încălzesc acum. Oricum e un pic mai sensibil. Și doresc cât de cât să mă protejez. Astăzi suntem un pic weak, de fapt, de ieri. Așa că vreau să vă filmez antrenamentul meu de umeri. O să fie un antrenament foarte complicat. O să fie doar 5 exerciții pentru umeri. La fiecare exercițiu o să am câte 2 serii de lucru, 10-12 repetări. Intensitatea antrenamentelor să fie de 80%, iar la seriile de lucru vom avea repetări lăsate în rezervă. Acum, pe ultima 100 de metri, ideea e să nu mai fim războinici. Războinici a fost până acum. Acum nu putem face altceva decât să ne accidentăm dacă riscăm și forțăm peste limite. Tot ce trebuie să facem acum e să ne conservăm și să descărcăm mușchiul mai mult de glicogen, dar asta nu înseamnă că trebuie să ne rupem antrenamente. Oricum și așa, situația de față, chiar dacă par antrenamentele mai ușoare, gen 80% intensitate cu repetări în rezervă, sunt suficient de solicitante și dacă te îmbraci și puțin mai gros, îți oferă o pompare suficientă. Până atunci eu o să continui cardio, o să merg acasă să sun numai sau nu. După care o să face rutina de dimineață cu vacuum și cu tot ce ține. Nu știu dacă apuc să filmez. Dacă apuc o să vedeți, bineînțeles, dacă nu, nu. După care cu siguranță să mă pun să dorm. Ieri cam același lucru am făcut. M-am trezit, am făcut cardio, check-in-ul, la fel ca și în dimineața aceasta. După care, după ce am mâncat, m-am pus în pat și am dormit până la masa următoare. După care m-am trezit, am mâncat și cred că l-am făcut afară. De fapt am făcut un duș. Vă dați seama că nici măcar n-am apucat să fac duș după prima masă, cât de obosit am fost. Dar nu e ceva normal în perioada aceasta ca oboseala să fie mare, să acumuleze, să fim obosiți. Ideea e că nu vreau să mă plâng că e o chestie grea, vai, că sunt obosit, că nu știu ce, nu, vreau să fiu doar transparent. Că vă explic și partea asta, da. Sunt zile, mai ales acum un pic weak, în care efectiv numai asta vreți să faci și numai asta poți să faci. Mănânci, dormi, mănânci, dormi, mănânci, dormi, te antrenezi, vii acasă, ești obosit. Chiar dacă antrenamentele nu sunt ca în off-season 100% sau peste 100% pass failure și alte chestii de genul, dar asta nu înseamnă că corpul nu e epuizat. Nivelul de grăsime al corpului este foarte jos. Probabil sunt undeva 5-6%, asta e irelevant pentru că nimeni pe scenă nu mă întreabă cât body fat ai, câți centimetri ai în braț, cât efectiv ne compară între noi. Ești sau nu ești condiționat? Ești în formă sau nu ești în formă? Ai suficientă masă sau nu ai suficientă masă? Totul de asta ține. Mai devreme m-a salutat un prieten, probabil merge la muncă. Îi salut și eu pe această cale pe Liviu. Așa că, până una alta, eu o să întâlnim cardio
și probabil o să mai discutăm mai târziu. Salutare, dragilor, am revenit, după cum spuneam și azi dimineață. O să mergem să facem un antrenament de umeri, 5 exerciții, 2 serii de lucru, intensitate 80%, 10-12 repetări pe serie, repetări în rezervă. Ne-am luat și la valeră, sper să se audă bine și sper ca totul să fie din punct de vedere tehnic funcțional. Mergem la 18 Gym, unde ne-am antrenat în ultima vreme. Este la nici 5 minute de unde locuiesc eu. Așa că ne vom revedea de la antrenament. Am revenit de la antrenament. După cum ziceam, facem umeri. Am făcut o încălzire prealabilă pentru a ne încălzi musculatura și articulațiile. Am făcut prima serie de lucruri cu 22 de kg, unde am mers undeva la 12 repetări, cu repetări în rezervă. Și acum o să forțez puțin. Să iau 24 și o să încerc să fac tot așa vreo 10-12 repetări, tot cu repetări în rezervă. Hai să vedem cum merge treaba. Fii! Bun. Suficient. Surprinzător de bine. Acum nu avem nicio tehnică de intensitate. Tot antrenamentul o să fie doar așa simplu, cu 2 serii de lucruri simple, fără tehnică de intensitate. La următorul exercițiu mergem la o presă, o să găsim o presă pentru umeri, unde la fel o să executăm 2 serii de lucru cu 10-12 repetări în rezervă. Ideea e o să facem, o să fac și la presă și la cam majoritatea exercițiilor 1-2 serii de încălzire pentru a stabili greutatea și pentru a evita accidentările. Mergem acum să vedem ce presă bună găsim și revenim la seria de lucru. Bun, am făcut prima serie de lucru. Am mers 11 repetări. Am prestabilit greutatea. Acum o să urmeze să dăm seria a doua de lucru. Este de ciudat presa asta, nu sunt obișnuit cu ea. E individual, oricum o simți că merge individual. Dar dacă asta este aici și dacă asta este cel mai ok, dintre celelalte aparate, asta o folosim. Ne tragem de 2-3 ori suflarea și dăm seria a doua de lucru. Prima serie de lucru de obicei o filmez pentru Instagram, să le pun la story-uri și filmările pe care le fac pentru story-uri pentru Instagram le folosesc și pentru videouri pe TikTok. Unde sper că să-mi dați și acolo follow, să crești și comunitatea și aici pe YouTube și pe Instagram și pe TikTok, unde vă pot ajuta dacă îmi dați mesaj cu antrenamente online și nu numai online, și în sală, bineînțeles.
să vă ajut, adică vă pot ajuta să ajungeți în cea mai bună formă a dumneavoastră. Bun, se dă seria a doua de lucru, să mai pierdem vremea. Așa, 3, 2, 1. Bun. 2. Da, bun, suficient. La următorul exercițiu, cum este destul de bine, super, chiar controlat, frumos. Mă bucur cum s-a simțit. La următorul exercițiu, o facem și ridicări frontale. Sper să găsesc un loc la stripete. Îmi place foarte mult să fac exercițiu legat la încheietură cu prinzătoarea aia cu care se face kickback-ul. Pun la încheietură și atunci mă pot focusa foarte bine pentru umărul anterior, fără a veni greutatea foarte în față și a pune presiune. Dar să vedem ce găsim. Dacă nu, ce mai probabil vă face cu gantele sau cu sfoara între picioare. Indiferent. Dar sincer, mult mai mult mi-ar conveni să o face cel unilateral. Ne vedem la următorul exercițiu. Exact cum am preconizat, nu voi avea legătura aia pentru mână ca să fac unilateral, dar folosesc sfoara economisind în timp, vorba aia. Am mers 11 repetări, a fost la seria a doua de lucru, la exercițiul 3. Urmează acum să fac tot aici la scripeți. Vreau să fac unilateral, laterale, cât un braț. Tot așa, pe o serie de lucru, 10-12 repetări. Bine cum merge, cred că greutatea o să fie undeva la maxim 15 kg. De acum e irelevant. Vreau să băgăm cât mai mult sânge în mușchi. Să ne pompăm. Simt deja un pic pomparea destul de bună. S-au îmbrăcat ca să fie cald, să mă pot pompa. Și urmează probabil, cu siguranță, să mă dezbat puțin ca să fac niște cadre. Dacă voi merge acasă și voi mânca, mă voi primi. Poate să-și pozez, evident. Îmi vine la exercițiul următor. A? De unde? De Câsa? Nu, uitați cont. La Câsa era pistol de masaj la cât a fost? 160 de lei. Merg în magazin 300-400 de lei. La reducere. Sanchi, reducere. Bun, am făcut prima serie cu 10 repetări. 12 repetări pe un braț. Urmează acum seria a doua. Ușor, controlat, fără să ne lăsăm înclinați.
2, 3. E. 7, 8, 9, 10, 1, 2. Bănuiesc că mai filmează că vă trebuie repetări. Dar așa controlate, trebuie pe viitor să mă acces cât mai mult pe execuție. Tind uneori. Da. 8, 9, 10, 1, 2. Bun. Asta vreau să zic mai devreme. Tind uneori să mă mai concentrez pe mișcare și să fac unele greutăți. Nu e neapărat un lucru rău, dar vreau pe viitor să încerc chestia asta, să scad, mai ales acum cum o să perioada asta după concurs. Asta, cu siguranță asta voi face. La fel, intensitatea o să scadă, pentru a mă putea reface. Și atunci o să mă axez foarte mult, sau sper să mă axez foarte mult. Asta e scopul, cu mișcarea cât mai controlată. E o chestie pe care de mult am încercat să o fac, să o implementez în antrenamentele mele. În mare parte am reușit, m-am auto-educat, dar pe viitor vreau să încerc și mai mult, să-mi dau și mai mult silința, să fac mișcarea cât mai controlată și automat să crească și greutățile la rândul lor. Dar ideea e ca să evit accidentările. Deja am ani în spate de culturism, unele articulații devin rigide sau sensibile. Încerc să fac și stretching, merg mai puțin, dar după pregătirea pentru Semtex din 2021, unde a fost destul de lungă pregătirea respectivă, că am participat în septembrie la Pro Nutrition, după care am continuat până în decembrie. Nu mai știu exact, cred că până undeva în 16 decembrie a fost. 19 decembrie, ceva de genul, la un weekend distanță de Crăciun. După acea pregătire, de prin ianuarie, a început durerea articulară, în special la umărul drept. Durere atât de intensă încât și somnul pe stradă mi era greu. Trebuia să țin brațul nemișcat. Nu mai zic de momentul când dormeam. Stați un pic. Momentul când dormeam pe partea dreaptă, simțeam durerea în os. Așa că am fost la ortoped. Mi s-a făcut niște investigații, RMN, radiografie, RMN, etc. Până am ajuns la infiltrație. Asta a durat la câteva luni și abia în vara 2022 am început să mă întâlnesc cum trebuie. De aceea am făcut o pauză în acel an și da. Acum încerc să fiu cât mai atent, să fac exercițiile care îmi permit și să le scop pe cele care îmi cauzează durere. Tocmai de aceea vreau foarte mult să mă acces pe chestia asta cu execuția. Dar să mai lungim vorba, o să trecem la exercițiul următor, ultimul pentru umeri din acest antrenament. O să fie un reverse pec deck. Probabil o să fac undeva la cablu, probabil chiar și aici, dacă nu. Și cred că cam asta o să fie antrenamentul. Ne revin la exercițiul următor.
Asta e ultimul exercițiu. Reverse back deck la crossover. Prima serie am făcut-o cu 25, am 10 repetări. Fac acum a doua serie de lucru. Meargă probabil tot așa. După care sper să prind un cadru bun. Dau jos un pic hainele pe mine, să arăt un pic forma. Ideea e în felul următor. Afară e mult mai cald decât aici în sală. Deci știam că acum e așa răcoare, ce puțin pentru mine răcoare. Mi-aș fi luat un hanorac, să mă țin mai cald. Cum așa nu e suficient de gros ca să mă țin atât de cald, e frig la mâini. Dar, cel puțin pentru mine sunt stările normale când vine vorba de picuri și de pregătire. Bun, îi dăm seria a doua. Hai să vedem ce iasă. Sper să meargă oarecum o simt destul de pompat. Cel puțin pe partea de mor posterior. Dar până nu dau jos buleandrele, cum se zice aici în Ardeal, nu vă dați seama. Uite așa, băiatule. Și 3, 4, 8, 9, 10, 1, bun. Bun. 10 jumate, 11. Sunt de pompat sumerii. Și acum se văd. Eu și nu se văd, dați așa un pic. Cam așa e, momentan. O să mergem într-o oglindă să găsim o lumină mai bună. Să vedem ce iasă. Cred că până la urmă asta e cea mai bună lumină, cel mai bun cadru. Să te pun la bălea pe lan. Sper să audă cum trebuie. Da, de fapt acum așa, vedem ce. Cam asta e forma. Asta e pomparea. Stil încă descărcat, dar a fost antrenament unicel. Urmele văd că se de rotunzi. E ok. Cam asta a fost antrenamentul. Probabil o să revin la un outro după ce termin, după ce mă schimb.
Așa că ne vom revedea mai târziu. Fost bun, revin cu outro, cu încheierea. Ăsta a fost antrenamentul meu de umeri din Pickwick. Sper că v-a plăcut. Nu a fost un antrenament destul de intens, așa, a fost mai light, cum vă ziceam. Dar sper că v-a plăcut, sper că v-a ajutat. Cam așa se desfășoară antrenamentele în Pickwick. Nu prea are rost să forțez foarte tare. Așa că, cu siguranță, o să mai filmez până la concurs. Te rog! Antrenamentele o să mai am unul de spate, unul de piept și unul de brațe, pe care le voi posta pe Instagram. Pentru vlog o să filmez, nu știu, probabil numai vineri sau de când o să plec spre Sibiu. Dar până atunci eu o să mă duc acasă, o să mănânc, o să mă odihnesc, las corpul să-și tragă ce ar de tras, să elimine ce ar de eliminat, ne relaxăm, încercăm să nu ne stresăm prea tare, încercăm să scădem cortizolul pentru a avea o formă cât mai bună, să eliminăm de retenție de apă dacă avem. Momentan nu am, ceea ce mă bucur. Până data viitoare, la următorul vlog, când ne vom revedea, mi-ar face mare plăcere să-mi dați un like, un share, un subscribe, un follow pe Instagram și pe TikTok și să folosiți codul meu de reducere la suplimentele Prime, Rațiu 10, o firmă de suplimente destul de serioasă, calitativă. La abonamentele pentru săli SX am cod de reducere SX, am cod de reducere Rațiu 10, care vă oferă 10% reducere. Și la firma de îmbrăcăminte Gym Hyper, unde am un cod de reducere Iulian GH, care tot așa vă oferă o reducere suplimentară pentru a vă achiziționa haine pe care puteți folosi în sală, dar nu numai. Până data viitoare, m-am pupat!